Ai un site de afiliere și investești bani în Google Ads? Atunci știi cât de important e să urmărești fiecare conversie și să optimizezi reclamele care aduc cele mai bune rezultate. Ei bine, am creat un plugin WordPress și un script Google Ads care îți simplifică viața și îți oferă control complet asupra campaniilor tale. Ce face pluginul? Adaugă automat identificatorul unic de click din Google Ads pe linkurile tale de afiliere pentru To Performant și Profit Share. Ce face scriptul? Încarcă automat conversiile generate prin afiliere direct în contul tău de Google Ads. Practic, vezi clar ce funcționează și cum să optimizezi pentru mai multe rezultate. Și nu doar eu spun asta. Mulți colegi afiliați au deja rezultate excelente folosind acest pachet. Vezi review-urile lor pe landing page. De ce să alegi acest pachet? Automatizezi complet procesul de tracking și raportare. Optimizezi reclamele și crești conversiile fără bătăi de cap. Economisești timp și resurse. Găsești toate detaliile și pachetul complet în descrierea acestui video. Nu uita să te abonezi pentru mai multe sfaturi și instrumente care te ajută să ai succes ca afiliat. Eu sunt Lucian Ionescu, iar până data viitoare îți urez spor la conversii și campanii de succes.